Salut, bine te-am găsit la Școala Vieții, eu sunt Daniel și fac un scurt review al unei alte cărți foarte, foarte bune. Este vorba de o carte scrisă de Alan și Barbara Peace. E vorba de soțul Alan și Barbara, soția lui Alan Peace. Cartea se numește Abilități de comunicare. După cum vezi, este o carte foarte subțire. Vedem aici o mărturie de la Brian Tracy. Am citit cartea aceasta și pentru mine nu a fost ceva nou, pentru că ce am citit în cartea asta, am citit și în Secretele Succesului al lui Dale Carnegie, am citit și în alte cărți, dar cartea aceasta este absolut un manual. Nu, asta este cartea mea pe care am citit-o eu. Aceasta este o carte nouă pe care am cumpărat-o, s-o ofer cadou. Am deasupra bibliotecii mele un loc unde am permanent, cred că în jur de 10 cărți pe care le ofer cadou de ziua cuiva. Prefer să ofer o carte și încă ceva, nu doar încă ceva. Și cartea asta este o carte foarte concentrată. Aș putea să spun că este extrem de concentrată. Este vorba despre comunicare, dar nu doar despre comunicare. Și vreau să citesc totuși ceea ce spune aici. Cartea vă oferă un avantaj incredibil în orice relație. Și Brian Tracy știe ce spune, pentru că elemente din cartea aceasta le-am găsit în cărțile și în programele lui audio. Ha, ce interesant, uite, am deschis la capitolul 16. Cum să vorbești ca să te asculte femeile. Dacă ești bărbat, e foarte important. Uite, vezi, e vorba doar de o pagină, dar pagina asta, de o foaie, este foarte multă informație și foarte concentrată. Cele 17 expresii ineficiente, cele mai eficiente 12 cuvinte pe care le puteți folosi. Transformă-ți formulările negative în formulări pozitive. Cum să menții interesul celorlalți în conversație. Oh, da, e foarte important să știi. Cum să vorbești cu oamenii și să fii extrem de interesați. Interesanți. Cum să fii un bun interlocutor. Cum să ții minte numele oamenilor. Așa cum spuneam, cartea e foarte, foarte concentrată. Îți recomand să o citești nu doar ca pe o carte obișnuită, ci să o iei și să o rumegi, să o digeri, să te aprofundezi în ea, pentru că este foarte, foarte bună. Voi pune, bineînțeles, un link în descriere și te invit să cumperi cartea folosind linkul pe care îl voi pune eu în descriere. Și cam atât. Întrebarea mea pentru tine este: ai citit cartea lui Alan și Barbara Peace, Abilități de comunicare? Dacă da, ce ți-a plăcut? Sau vreau să te întreb, tot așa poți să lași un comentariu mai jos în descriere și să spui: care este cartea de comunicare ce ți-a plăcut ție cel mai mult? Cam atât pentru astăzi, ne vedem data viitoare. Tu abonează-te și vezi că am un cadou, dacă nu l-ai primit deja de la mine, te rog să te uiți la mine pe canal. Este un video pe care scrie gratis, cadou, nu știu ce, da? Bun, ne vedem data viitoare. Salut!